Îl aștepți pe moșu? Da. Și ce vrei să-ți aducă moșu? Ia uite-te aici la Miha. Ce vrei să-ți aducă moșu? Tobe. Tobe? Tobe și pian. Și dulciuri? Da. Fructe? Da. Și ce mai vrei? Abune. Ceva bun? Coate Kinder. Ciocolată Kinder, așa? Da. Barney? Bani. Așa, ce mai vrei? Nimic? Gata. Și gata? Și ce o să-i spui lui moșu când o să vină? O să-i cânti ceva? Ce o să-i cânti? Moșun, cuplete d'albe. Albe a sosit de prin nămeț și aduce daruri multe La fetițe și băieți, Moș Crăciun. Moș Crăciun. Ia, vină. Hai repede, că e moșu. Vină, A venit moșu. A venit moșu. Hai. Hai. Ia să vedem, ia. Ia să vedem. Moșu! Aveți copil micuți? Hai, ce... Hai, intră, moșule! Hai că sunt obosit de pe drum. Hai, intră, moșule! Wow. Hai, stai! Hai, intră, Ce moșule! frumos copil aveți. Gata. Hai să vedem! Ia, vină aici. Poate-te pipi. Da, ce Vină frumos. aici. Am obosit. Moșule, ia loc undeva! Unde vrei să stai? Stau aici să am obosit. Ia, Obosit! Cred că te-ai dus la toți copiii, nu? Ai fost la toți copiii sau mai e așa Ce copii? avem noi? Bravo, bravo, ce crac cu minte și mare copil. a venit moșul. Oleu, ți-au căzut Aoleu, cadourile. Are torbă plină. Ce frumos copil. Eu că e chit, tata. Eu e chit. Vrei deschid cadou? Cum te cheamă pe Cum te tine? cheamă? Dote te diu. Bravo. Și câți ani ai? 2 ani. 2 ani, eu ce frumos copil. Și ești cu minte? Da. Am auzit că iubești pe mama, E pe chit de tata cadou. și cadou. Păi, mami, ai răbdare? Și iubești pe mama, pe tata, Da. pe Maia, pe papu. Avem povești. Aveți Avem povești? multe? Ce vrei să-ți aducă moșul? Ia spune. Multe, Cadouri. Cadouri? cadou, pentru că ești Ai fost cu minte? Da. Da. Și la anul o să fii și mai mare. Da. Cât de mare să fii la anul? Mare. Cât de mare? La anul o să spui și poezii. Așa? Știi vreo poezie? O să înveți multe poezii. Să-i spui moșului la anul. Ia, Promite că la anul îi vei Ia să spune. cântăm. Moș cu cuplete Ia, albe. ia. Mai tare că moșul nu aude. Ai, mai bătrân așa. Tare. E moș? Nămeți și aduce daruri multe la fetițe și băieți. Moș Crăciun. Tare. Moș Crăciun. Bravo, vină la moș. Bravo, bravo, acum. Cum îl cheamă? Ia, tare. Ia, vină la moș. Băcățiuni. Hai, du-te la moșul să-ți dea Vină la cadouri. moș. Ia să te mângâi puțin. Ia. Uite așa să crești mare. Ia vine aici mai aproape, mai aproape. Mai aproape. Stai aici puțin cu moșul. Să facem o fotografie. Ia, uite așa. Uite așa cu moșul. Oh, dar ce frumos vă stă împreună. Pune mâna pe barba lui moșu. Ia așa, așa, da? Hai să facem o poză. Ia uite. Ba, uite-te la tati, uite-te la tati. Așa, mami. Îți place de moșu? Da. Îți place, curajosul nostru. Ia. Te-a pupat moșul. Vrei să vină și la anul moșu? O să crească Ia zi lui mare. moșu. Ia zi lui moșu, o asculți pe mami? Da. Și pe tati? Da. Și pe Maia? Pe cine asculți tu? Pe toată lumea? Da. Ești cu minte? Bravo! Da. Da? El nu Bravo. face gălăgie. Nu, e Am foarte văzut cu eu, minte. din stradă am văzut. Da. Aveți copii E cu mici. minte. Eu văd totul.
Sunt Tot convinsă. E că de cadou. Păi hai să-ți dea moșul cadou. Acum, pentru că ai fost cu minte... Ia uite ce de cadouri are. Toate sunt pentru tine. Ia să vedem. Oh, dar grele, doresc. Ia, Fructe! exact ce ai vrut. Fructe! Și dulce! Ce mai are Fructe aici? și prăjiturică! Ia să E vedem. chide, mama. Încet, încet. Uite, uite, uite! Oba! Ia uite! Wow! Ia și aici ce ai? Ia uite! Uite. Cuburi, mami! Mami! Vrei? Wow! Mai avem pentru... Ia uite-te aici, ce mai e aici? Ia uite-te în sacoșă. Wow! Cât! Cărți colorate, ia uite, cu carioci. Wow! Ia uite ce mai avem aici. Wow, ce Ia să frumoase vedeți. sunt. Wow! Unde, mami? Puzzle, mami, E? puzzle. Tom și Jerry. Tom și Jerry. Mai dăm, mai merg și n-ați copii. Mai ai moșule, mai ai pentru Alex. Pentru el, pentru că e cu minte. Tati, mai vrei sau să îl lăsăm să ducă și la alți copii? Ați copii. Îl lăsăm să ducă și la alți copii? Da. Nu vrei să le ținem pentru tine? Da. Zi, vrei pentru tine sau să le dea la alți copii? Sunt ale lui. Și aici? Ia să vedem ce e acolo. Wow. Wow! Ia uite. Ia să vedem ce Să e vedem acolo. ce are aici. Ia uite-te tu acolo ce Cine? Ia e. deschide aici, deschide aici, ce e? La anul să ne spună și poezii? Da, păi altfel nu primește cadouri. Ia uite. Uite, mami. Ce? Uite, banane. Banane! Ce culoare are banana? Ia uite! Ce mai ai aici? Ce mai are? Ia uite-te tu aici. Wow, banane. Și? Încă una banană. Ia uite o carte de colorat. Carte de colorat. Ia să ne uităm noi amândoi aici. Ia. Ia să Wow, vedem special noi, ce pentru este Alex. aici. E de Urs. Este suc. Ia Asta uite. cine e aici? Un lupu. Asta? Bun. țea. Și aici? Aici. Arici? Da. E chidica. Stai, mami. Așa și ce Ia. mai e? Ia să Mai e vedem. ceva, moșule? Dar pentru- ce i-ai cerut lui Moșu să-ți aducă o Ia jucărie uite, frumoasă? mami. Creioane Cu astea colorate. de colorezi aici. Uite, vezi? Da. Ia uite, mami. Wow! E chidica, mama. Ia uite și creioane colorate ce vrei tu, mami. E chidica, mama. Da, deschide, mami. Bravo, bravo. Deschide. Dar ce cadou i-ai Ia cerut uite. lui Moș Crăciun? Mai avem una aici. Ce cadou i-ai pentru că cerut lui Wow. Moș Crăciun? El e băiat bun. Așa am obosit că sunt bătrân. Ce i-ai cerut lui Moș, tati? Ăla e greu. Ia. Alex, ia de ce ai de aici, tu, mami. Wow! Wow. Uite, tata. Ia deschide mai. Ia să deschidem acolo. Ia să vedem noi. Ce greu e, Ia mami. uite ce Greu, copil greu. frumos. Pune mâna pe moșu. Da. Ia uite ce ți-a adus Ia, Moșul. mami. Ia uite ce ți-a adus. Ia, deschide tu aici, ia uite-te. Ia uite și cu academ. Pentru Alex. Scrie aici pentru Alex. Cu ea că da. Da, hai deschide aici. Ia, rupe acolo, rupe ale. Rupe. Trage aici. Eu aici. Uite așa, hai. Bravo. Te prins. Moșule, te-ai prins bine cadou. Eu vin de departe. Spiridușii i-au prins. Departe. Departe multă. Așteptările tale, Moș Crăciun. Wow! Uite ce caduce, tata. Ce ți-a adus tati? Uite. Wow, mami! Dacă eu Pune pe masă. până deschideți voi... Ia. Ia, stai, mami, ia să vedem Ia noi să- aici. eu- Ia du-te cu tati acolo la moș. Wow! Wow, ce frumos! Vino aici. Moș cu tati. Vino aici să punem așa. Uite, avem noi. Wow! Moșul vrea să plece. Moșul vrea să plece. Mulțumesc! Mă comec. Așa, Vezi, dă noroc cu mare. moș, Dă dă noroc cu La moș. copii. Du-te la alți Mă duc și copii, la alți da? copii. Unde să meargă acum? A copii. Să se ducă la alți copii? Bravo. Da. Vreau să fac o poză cu... că E foarte frumos. Ia. Hai să faci cu Hai să moșul. facem o poză și cu moșul. Da, Ia. uite așa. Așa, la brad Așa. acolo.
Așa. Ia, uitați-vă. Acolo, uitați-vă la tati. Bravo! Ia. Ce mare ești tu! Da, zâmbește. Bravo. Că ești fericit de cadouri. Ia zâmbește. Da. Ia, așa. Zâmbește, mai fă Hai, una fă mică. încă Așa una când cu zâmbește. tine zâmbind așa. Să ținem aici, așa să mai bine cum... Așa. Așa. Zâmbește, mami! Să vină și mami lângă tine? Să facă o poză? Hai, zâmbește! Foarte Bravo, drăguț. mami! Da. Hai, ia-ți la revedere de la moșu! Spune papa, moșule. Mulțumim, moșule, te așteptăm și la anul. Bravo. Mulțumim! Mulțumim! Să crești mare. Abia tu cadouri. La toți copiii! La toți copiii, mă duc să umplu iarăși sacul, să duc la copii. Da? Mulțumim, moșule! Te așteptăm și la anul! Haide, vină să conducem pe moș, hai. Hai, gata, am plecat. La anul vii moșul doar dacă e cu minte, Alex, nu? Pa, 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 Moș Crăciun, Pa, Moș Crăciun! Pa, pa! Pa. Pa! Hai să ne uităm. Cării, te-a dus moșul. Hai, trebuie un cuțit. Banane! Un cuțit Și adus, banane, să și- fac jucăria. Și cărți, creioane, carioci, fructe, barni. Uite! Avem noi. Pian avem noi. Pian! Uite, avem noi pian! Mami, ce pian frumos, exact cum ți-ai dorit tu! Da! Da! Mi-ai spus tu, moșul, să te aducă. Da! Așa? E din ăla? Da! Ok, ia. Multe că e aici! Are și măsuță. Wow! Are și măsuță, stai. Lasă, uite acum. Ia pune aici pe masă, așa. Hai să strângem asta. Mamă, mami, ce de cărți, acum o să avem ce citit. Da? Și colorare. Ia uite, ai mami și din asta exact cum ți-ai dorit tu. Da! Creioane colorate? Da! Da. Și uite, ia alte colorate, alte creioane. Ia uite, mami, ce Ce moș povești. darnic. Ia uite. Înseamnă că ai fost cu minte de ți-a adus atâtea Moș Crăciun. Așa? Wow! Eu ce primit? Ei! Papu, am întâlnit Padei! pe scări acum cu cineva acolo. Papu, ce padei! Ți-am Ia, dus și ia, ceva? ia, arată lui Papu, ia arată Ia lui să Papu. vedem ce i-a dus. Ia să Dar arată, ia zi lui Papu cum arăta Moș Crăciun, că Papu nu-l știe pe Moș Crăciun. Uite! Cum era Ai Moș dus Crăciun? tata! Uite, papu, padei! A adus Papu baterii. Papule, Putem baterii? Alex, Alex, m-am întâlnit pe scări. A fost la voi? Da! Moșul cu barbă așa mare, altul? Ha? Și cum mergea, papule? A căiat pe babă! Cum? A căiat pe babă! Ai La- mânghiat L-ai pe mângâiat pe barbă? barbă? Bravo, bă, ia vină la papă, Ia. vină la papă. Uite meconul! Microfonul? Da! Aici punem! Aici? Cum era Alex îmbrăcat moșul? Ia zi lui Cum era, Papu. papule? Eu am văzut pe scări cu moș. Vrei preocupat cu asta? Stai. Da. Exact cum ți-ai dorit, nu? E o prietenă! Johnny, dacă dori după Asta amiaza? mult moșul aici la voi. Vezi dacă Și? ești cu minte? Stai puțin. Te-a pupat moșul? Da! Da? Bravo, bravo. Uite, coloane colorate! Și creioane colorate ți-a dus? Ia să vedem, ce mai ți-a dus? Asta? Uite! A, Ce asta? și asta? Și asta? Da! Și asta? Tutuie banii! Ursuleț prea mult, Barney. înseamnă că ai fost dat cu minte. Da! Și o să Ce fie? banii! Ia uite mă, și asta? Da! Tot pentru tine. Da! Tot a dus pentru Alex. Bravo. Se vede că e băiat. Ai acum baterii! Mă duc? Multe lucruri. Hai acum reține recital. Hai, Ia să vedem cântă acum. Alex. Ia trece aici, da? Așa. Ia uite, da. Trebuia să-i cânti și lui moșul. Las că la anul cânti.
DJ. Dar era o melodie. El cântă. Auzi? Băi! Bă, frate, bă! Am venit moșul! La prima dată să mă spie pe față când îmi vine. Când îmi vine cu moșul, da? Nu mai mi microfonul. Cântă aici, cântă. Cântă. La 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 la. La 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 la. E deschis? Mama, unde te aude? Aici. Te aude aici? Aici, boxa. Ia. Hai că doar are inclinații muzicale, a început să da din cap. Acum e rândul mami? Hai. Mai adun după aia. Ia cutie telefon, Laura. Așa, ia uite, și jos, și sus, și sus. Cred că faci ceva. Ia uite, ia uite, alt sistem. Alex, papule. Ia încolo. Bravo! Așa, așa, așa. Alex, așa. Hai că te învață mie ea, cum au spune din cap. Alex, așa. Lasă, lasă. Așa, mami. Așa, bravo! Bravo! Ce mustăți are. Am înțeles. Am înțeles tot. Bravo, ai dansat foarte frumos. Foarte frumos. Foarte frumos. Cred că moșul, dacă vedea cum dansezi, îți dădea încă un sac de jucării. Hai. Da. Uite, uite. Stai. Alex, așa, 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 așa. La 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 la. Cântă. Alex, Cântă, mami. Bravo!